Mă numesc Ion Balan, sunt din satul Ștefăniești, raionul Ploiești. Timp de 2 luni am făcut auditul secțiilor de votare în 3 raioane, Ploiești, Sângerei și Telenești. Nu, înălțimea pragului încă o dată, ca eu să notez. În zilele când se petrec alegerile, eu activez și ca operator tehnic și am observat în perioada dată cu ce probleme se întâmpină oameni din localitate și mi-a venit ideea de a construi o rampă să fie accesibil și pentru scaunul rulant, dar și pentru mamele cu copii mici și chiar și pentru bătrâni care să poată veni la vot. Este trecere lină. Aha, asta dar e bun, nu e chiar atât de grav. Unul din motive a fost că chiar am vrut să ajut să contribui, ținând cont de cele mai multe clădiri pe care le avem noi în Moldova, sunt sovietice, adică fie cu uși mai înguste, fie cu scări mari, 90% din clădirile date nu corespund. Sperăm că pe la anul viitor, undeva în unii edificii care aveau loc amuia lucrări în desfășurare, o să ții cont de schimbările care noi le-am propus. Accesibilitatea este o precondiție pentru realizarea altor drepturi, vă zic, fundamentale ale persoanelor cu necesități speciale. Aici discutăm despre design universal, aceste condiții se referă și la femeile însărcinate, și la persoanele în etate, și la persoanele care conduc un cărucior, vă zic, în care este un copil, etc. Pentru noi nu a fost doar ca să venim, să luăm măsurările și să plecăm. Dar dacă ne întoarce peste un an, doi, noi să venim, să vedem rezultatele și să ne bucurăm de o schimbare. Să gândească și la oamenii cu necesități speciale și să pui macro o zi în locul lor ca să vadă prin ce trecem noi.